Buonasera, bine ați venit la o nouă întâlnire cu Asociația ROST și Fundația Sfinții Închisorilor. Pe invitații noștri din seara asta, îi cunoașteți foarte bine și nu o să le mai fac fiecare câte o prezentare în extenso. Vă voi spune la început câteva cuvinte despre tema conferinței din această seară, legată indisolubil de cartea pe care o vedeți expusă pe această masă. Tema centrală este a crede. Credința în neam și în Dumnezeu. O credință care se cere mărturisită și pentru care e nevoie uneori de jertfă. Deseori e nevoie de jertfă, dar uneori e nevoie de jertfa supremă. Sau cel puțin, până acum a fost, în cazul României, și este în continuare în cazul altor teritorii unde creștinii nu sunt majoritari și unde sunt încă uciși pentru credința lor. Știm foarte bine că atât iubești cât jertfești. Nu o spun eu, au spus-o alții mai învățați. Și tot ei au spus că nu există credință fără dragoste. Una se alimentează pe cealaltă. Dragostea de neam presupune și credința în neam. Și cheamă la jertfă. La fel, dragostea de Dumnezeu, dragostea de familie și, de ce nu, dragostea de celălalt. Chiar dragostea pe care o numim Eros are în ea o credință. Nu poți să crezi, nu poți să iubești pe cineva dacă nu crezi în el. Și atunci când n-ai motive să crezi, în ciuda evidenților, ți le fabrici. Trebuie să crezi în persoana pe care o iubești. O seamă de personalități ale românilor au probat această credință a lor printr-o dragoste dusă până la ultimele consecințe, până la jertfa supremă, cum spuneam. A mărturisit, veți vedea că domnul Codrescu va detalia înțelesul acestui cuvânt, a mărturisi este nu doar a vorbi, ci și a făptui. Și așa s-au născut pe pământ românesc eroii, sfinții și martirii noștri. Cartea domnului Răzvan Codrescu, care a prilejuit întâlnirea din această seară, s-a oprit asupra a 82 de personalități extraordinare, care au mărturisit și au jertfit. Cele mai multe au trecut prin închisorile comuniste, dar domnul Codrescu nu a căutat tot din adinsul să se oprească doar asupra unor personalități care au făcut închisoare pe timpul comunismului, ci acolo l-a călăuzit istoria românească. Cartea aceasta este, dacă vreți, un manual al demnității românești. Ne învață cum să stăm vertical. Este totodată un document, și aici voi folosi un cuvânt pentru care sigur voi fi taxat de teologi, al mândriei naționale. Trebuie să crezi în neamul tău, trebuie să ai temeiuri, să fii mândru de neamul tău, ca să ajungi să te jertfești pentru el. Să poți iubi fără rest. Și din acest punct de vedere spun că este un document al mândriei naționale. Pe de altă parte, este un manifest polemic, pentru că este un distrugător al demnitizatorilor, să zic așa. Și este și un demnistificator al unor proști mitizatori, asupra cărora nu vreau să mă opresc neapărat, pentru că aș lungi foarte tare cuvântul meu,
dar vă asigur că merită să vă opriți dumneavoastră în lectura cărții. Pentru că așa veți afla lucruri foarte importante despre nume care sunt vehiculate în contexte improprii, cel puțin. Nume mari ale istoriei noastre și ale culturii românești. De asemenea, cartea este un omagiu celor care sunt evocați în ea. Este o temelie a credinței noastre, este o oglindă care ne poate face să ne rușinăm de cei care suntem astăzi, pentru că nu mai suntem la măsura acestor repere românești, dar ne poate ajuta să ne și retușăm puțin atitudinea, discursul, dacă vreți, și mai ales trăirea. Este o carte și de povestiri adevărate. Așa cum probabil că mulți dintre dumneavoastră, când erați mai mici, așa cum mi s-a întâmplat și mie, a citit cu plăcere legendele Olimpului, de pildă, ar fi cazul să citiți și legendele, dar adevărate, ale românilor. Este o carte despre feți frumoși și lene consânzene, despre trimișii lui Dumnezeu pe pământ, despre muritori care s-au ridicat la cer prin tăria lor de caracter. S-au ridicat la cer nu doar cu sufletul, pentru că au părăsit trupul, ci s-au ridicat la cer încă în trup fiind. Este de asemenea, după părerea mea, și iarăși voi folosi o expresie, poate că considerată excesivă de dumneavoastră, dar am asumat riscul, este un tratat de sănătate sufletească. Așa am simțit eu când am luat această carte în mână. Te învață cum să te faci bine după ce ai trecut prin 45 de ani de comunism. Toate aceste calități ale volumului de față ne-au obligat nu doar să-l edităm, ci și să-l promovăm cu insistență. Nu este prima întâlnire în jurul cărții mărturisitorilor, dar este, după părerea mea, cu adevărat o întâlnire eveniment, pentru că tema este importantă, pentru că în conținutul său volumul este foarte important, de știut de către toți românii, și pentru că propune o formulă a vorbitorilor mai rar, de care aveți parte mai rar. Cred că nu i-ați mai văzut pe aceeași scenă pe domnul profesor Pavel Chirilă, pe domnul Dan Puric și pe domnul Codrescu la un loc, cel puțin de un an de zile sau un an și jumătate, dacă bine îmi amintesc eu. Și acum, cred că în mod neuzual, o să-l invit pe domnul Codrescu să vorbească despre ce a vrut cu această carte, pentru ca ceilalți doi vorbitori să aprofundeze anumite subiecte din ea și mai ales să vorbească despre tema conținută și în carte și propusă și pentru conferința de astăzi. Întrebat în vântul călătorul biliviu pe care aleargă norul spre albastre margini de pământ, unde sunt cei care nu mai sunt? Unde sunt cei care nu mai sunt? Zisa vântul, aripile lor mă doboară nevăzute în zbor. Întrebat am luminoasa ciocârlie, candele ce leagă în întărie, unde lemnul cântecului sfânt, unde sunt cei care nu mai sunt? Unde sunt cei care nu mai sunt? Zisa ciocârlia s-au ascuns în lumina celui nepătruns. Întrebat am bufnița cu ochiul sferic, oarba care vede în întuneric tainele neprinse de cuvânt. Unde sunt cei care nu mai sunt? Unde sunt cei care nu mai sunt? Disa bufnița, când va cădea marele întuneric, vei vedea. E poezia lui Nichifor Crainic din Închisoare. Unde sunt cei care nu mai sunt? Pe celebra tema literaturii universale, ubi sunt viante nos. Unde sunt cei dinaintea noastră?
Cartea Mărturisitorilor este o aventură în căutarea acestor înaintași exemplari. Sigur, credem creștinește cu Nichifor Crainic că ei sunt deja în Biserica Triumfătoare, dar asta e o taină pe care nu putem sonda și avem încredințarea că ne vom vedea cu ei față către față atunci când metaforii vorbind va cădea Marele Întuneric, care este, de fapt, numai preludiul Marei Lumini. Știți că în poezia spaniolă medievală s-a conturat încetul cu încetul o frumoasă teorie care este ilustrată mai ales într-un poem celebr al lui Jorge Manrique, strofe alcătuite la moartea tatălui său, care îți face teoria celor trei vieți. Există viața de aici, părelnică și trecătoare, văleatul fiecăruia dintre noi, cum se spunea în limba română veche. Există viața de dincolo, adevărată și eternă, taină, pecetuită în Dumnezeu. Dar există și o a treia viață, așa numită viața a faimei, a tăinuirii a unora dintre noi, prin ceea ce au mărturisit, prin ceea ce au făptuit, în memoria posterității. Cumva, Cartea Mărturisitorilor își propune ca pornind de la viața în carne și oase a fiecăruia dintre acești oameni, cu traseul ei adeseori foarte sinuos, să urmărească destinul lor în posteritate, lupta lor cu uitarea românească. Și acesta este pariul cărții. Să încercăm să recuperăm din propriul nostru trecut, din propria noastră tradiție, acele figuri exemplare care ne pot însufleți și astăzi și care dovedesc toate la un loc că este posibil și un alt fel de a fi român, așa cum spun în creața cărții, decât cel precar și dezabuzat în care facem astăzi umbră pământului. Am numit-o Cartea Mărturisitorilor pentru că mi se pare că este foarte plin de greutate acest cuvânt. Mărturisitor, martor, martir, toate aceste cuvinte vin în același etimon grecesc, poate prin intermediul latinei populare, care la origine însemna cel care depune mărturie într-un proces public, în numele aflării adevărului. Mărturisitorul însă este foarte adeseori incomod, pentru că incomod este adevărul însuși. Și atunci foarte mulți martori sau mărturisitori ajung în situația de a deveni martiri, cuvânt care a căpătat un sens mai precis de om care își dă viața pentru credința lui. Sigur că mărturisitorii de care este vorba în această carte nu și-au dat cu toții neapărat viața pentru credința sau ideea care i-a însuflețit. Dar martirajul are și un spectru mai larg. El poate să însemne și asumarea efectivă a suferinței în diferite contexte ale vieții, a sacrifica imaginea publică, a sacrifica comoditățile curente ale existenței pentru ca să te faci slujitorul unui crez, al unui ideal. O dimensiune de noblețe a existenței care încet, încet se pierde și în conștiința și în practica vremurilor noastre. Astăzi trăim niște vremuri în care jertfa mai degrabă sperie. Nu numai că nu suntem noi înșine în stare de jertfă, dar ajungem încet, încet să nu mai înțelegem nici jertfa celorlalți. Să nu mai fim în stare să ne asumăm cu adevărat nici jertfelnicia propriului nostru trecut. Ori acesta este un impas sufletesc
care este extrem de îngrijorător și care este în același timp un semn al descreștinării lumii în care trăim. Pentru că, așa cum am spus-o renumărate ori și îndrăznesc să mă repet, avem în urma noastră o întreagă civilizație a jertfei. Pentru că religia creștină s-a născut din jertfa lui Dumnezeu pentru oameni și a dăinuit prin jertfa oamenilor pentru Dumnezeu. Va să zic că ideea de mărturisire este inseparabilă de ideea de jertfă. Cartea mai are și un subtitlu. Și criticul și istoricul literar Dance Mihăilescu, care luni dimineața a prezentat-o la ProTV în cadrul emisiunii Omul care duce cartea, a spus că este puțin cam pretențios. Observați, au făcut înainte și alții. Pentru o istorie a învrednicirii românești. Cum adică învrednicirii? Și ce înseamnă de fapt? Ce mai înseamnă cuvântul vrednic? Un cuvânt care în limbajul curent pare să fie un modest sinonim al cuvântului harnic. Sârguincios. Sigur că și nota această răzărnicie care nu strică niciodată, o are cuvântul vrednic, dar nu în sensul acesta restrâns și banalizat. Am folosit eu cuvântul în subtitlul acestei cărți și m-am gândit la înțelesul mai înalt al cuvântului vrednic, care, din păcate, nu mai este întotdeauna conștientizat. Și cred că putem să-l recuperăm cel mai bine făcând apel la evocarea formulei care se rostește în viața noastră bisericească, atunci când este hirotonit un preot sau când este tuns în monahism, în călugăr. Cel care prezidează adunarea și este primul slujitor, rostește aceste trei cuvinte în greacă, în latină și în română. Întâi, axios, cuvântul greșesc, dar care se trage și cuvântul axiologie, știința valorilor. Apoi, dignus est, expresia latinească, și în sfârșit, vrednic este. Și toată asistența repetă, nu? Această proclamare, care este un cadru al consfințirii. Iată vecinătatea adevărată a lui vrednic, a vrednicirii. Axios, ideea de valoare, dignus est, ideea de demnitate. A să zic că în absența valorii și demnității, vrednicia este simplă hărnicie, poate fi chiar stahanovism, dar noi o vedem prin prisma aceasta mai înaltă și vrednicia înseamnă, învrednicirea înseamnă, din acest punct de vedere, a-ți asuma în toată inima ta, în tot sufletul tău, o credință sau o idee și a o sluji până la capăt cu orice risc și cu orice preț. Este ceea ce au făcut cei 82 de oameni prezentați în această carte. Sigur, cartea este fatalmente tributară limitelor mele omenești. Figurează cei despre care am apucat până în ceasul de față să scriu. Despre unii mai mult, despre alții mai puțin, despre unii o singură dată, despre alții de mai multe ori. Sper ca despre unii dintre ei să apuc să mai scriu și textele să se regăsească într-o a doua ediție revăzută și adăugită. Sigur, mai sper și să scriu și despre unii despre care nu am apucat să scriu încă. Și eventual să recidivesc un al doilea volum. Numărul acestor personalități exemplare este foarte mare, mult mai mare decât ne închipuim. În păcate, pe foarte mulți lumea largă îi ignoră. Și cred că e o carte care omenește nu poate fi încheiată niciodată. Singurul, spun și în prefață, care îi poate pune punctul final, este bunul Dumnezeu. Noi încercăm, atât cât este omenește posibil, să stabilim niște repere. Și sper că aceste repere să devină lucrătoare și acest trecut care ne onorează, dar ne și obligă, să fie un, cadru referențial, mereu viu
în fața conștiințelor treze ale generațiilor de azi și de mâine. Așa să ne ajute Dumnezeu. Stimați invitați, eu am avut cel puțin două motive pentru a vorbi în această seară aici. Unul este faptul că provin dintr-o familie de foști deținuți politici. Aproape toată familia a trecut prin închisori. Al doilea motiv, vă mărturisesc că titlul acestei cărți m-a impresionat profund, pentru că lucrând la organizarea primului congres de martirologie împreună cu maestrul Dan Puric, am putut să mă conving că mărturisirea, care este tipică creștinismului și creștinilor, valorează de multe ori cât o bătălie foarte mare. Dovadă că foarte mulți tirani în istorie și foarte multe guverne se sperie de mărturisire, mai mult decât un alt gen de lupte. Fenomenul carceral românesc are două trăsături distincte. Prima este celebrul Pitești, fenomen unic în lume, caracterizat așa chiar de Solzhenitsyn, ca fiind cel mai bestial tratament aplicat vreodată ființei umane din toate timpurile cât istoria poate studia acest fenomen. A doua trăsătură distinctă este și părerea multor sociologi și istorici și a multor deținuți politici pe care în ultimii 20 de ani i-am cunoscut și am îngrijit ca medic, este părerea că la români nu a fost nevoie de 1 milion de amprizonați, cu deținuți, cu domiciliu forțat, cu exilați, cu anchetați temporar, zile, săptămâni, luni în închisori. Instalarea și împiciorogarea comunismului în România se putea face cu un număr mult mai mic de deținuți. De ce a fost un număr atât de mare la o țară atât de mică? Iată, aflăm răspunsul din această carte scrisă de maica Alexandra, prințesa Ileana, unde redă o discuție cu Ana Pauker. Maica, pe atunci prințesa, întreabă: de ce să nu-i omorâți pe față pe cei care intenționați să-i pedepsiți cel mai grav? Ana Pauker răspunde: simpla moarte ar fi prea bună și prea ușoară și nu i-ar înspăimânta pe ceilalți suficient, pe cei care încă nu sunt în închisoare. A fost un exercițiu istoric al unui sadism fără margini. Efectele ateismului militant și al schinguirilor din închisori are, din păcate, urmări grave în conștiințele contemporane. A lăsat urme adânci, personalități disolute, o adâncă spălare a creierilor. În iunie 90 am fost în Franța pentru câteva zile și mi s-a pus acolo o întrebare la care n-am putut să răspund până astăzi. Explică-ne cum a dat poporul român comunismul jos printr-o jertfă de sânge atât de dură și l-a pus la loc prin vot liber. Un alt efect trist și dureros este neglijarea și uitarea
memoriei eroice și martirice a neamului nostru. În Apocalipsă scrie că martirii, citez între ghilimele, sunt sub jertfelnic, în fața tronului. Deci nu există nimeni dintre ființele umane care să fie mai aproape și să aibă o trecere mai mare la Dumnezeu decât martirii. De aceea nu avem voie să uităm, nu numai că trebuie să nu uităm, dar trebuie chiar să-i apărăm și trebuie să ne rugăm lor, pentru că rugăciunea lor este chiar sub jertfelnic. Cartea este densă. Trebuie citită cu foarte mare atenție. De aceea, eu n-având timp de toate cele 82 de biografii, am deschis-o la un om foarte drag mie, Arsenie Papacioc. Și am să închei cu trei cuvinte ale lui, pe care mi le-a spus înainte de a trece la Domnul. Mai mult mă tem de iubirea lui Dumnezeu decât de judecata lui. Tu, ca și creștin, să nu dansezi după orice lăutar și să fii atent toată viața ta, să nu cazi, dar să fii atent în fiecare clipă. Acest cuvânt m-a impresionat pentru că am realizat în momentul acela că numai cine a stat 14 ani într-o celulă, acolo unde timpul istoric este vecin cu cel veșnic, poate să prețuiască fiecare clipă. M-am gândit ce este important și ce se întâmplă cu sufletul tău atunci când ai în față, dintr-o dată, să zicem așa, aproape nepregătit, o esență, un concentrat de suferință care abia dacă s-a mărturisit în România. Citind cartea, de fapt recitind, pentru că sunt de fapt multe articole pe care le-am citit în timp, am observat următorul lucru, foarte ciudat. Știți că un articol scris acum 10 ani, 15 ani, 20 de ani, este automat atacat de timp. El îmbătrânește. Și un film îmbătrânește. E localizat, el plătește un impozit timpului respectiv. De ce oare fiecare articol de aici n-are nici cea mai mică zgură a timpului? De ce este atât de actual și privește spre viitor? De ce este acut actual? De asemenea, ce a spus Nichifor Crainic, că lucrurile divine nu sunt nici moderne, nici tradiționale. Pe spune că apropierea de acest spațiu al Sfinților creează o imponderabilă, care nu poate fi judecată de istorie. De aici poate și neputința omului care a prezentat la Pro TV, nu poți să intri cu scalpelul literar pe o asemenea carte. Critica literară nu poate, la fel ca toată istoria sau toată literatura memorialistică de mărturisire, nu poate să o recupereze, n-au instrumente. Îi depășește. Poți să-l judeci pe Macedonski în termenii literari, nu prea poți să-l judeci pe Eminescu, pentru că este și o conștiință. Și atunci scapă bisturiul din nou. De asta este neputința cronică a literaturii române de a-și asuma toată literatura de memorialistică, de mărturisire. Aici este vorba de o verigă de gradul 2. Bătrânii, cei care au suferit în pușcării, au mărturisit. Domnul Răzvan Codrescu
face parte din mărturisitorii care n-au văzut minunile. Știți că apostolii au văzut minunile și au mărturisit. Ceilalți l-au crezut. Și atunci, prin forța aceasta, s-a făcut credința mărturisirii. Este un lanț. De ce numai în fața evidenței poți să mărturisești și de ce este de ajuns să crezi ca să poți duce tonusul acesta mai departe? Dacă ar fi să o privești așa de sus, articol cu articol, cu toate că nu se cuvine a se spune articol, mărturisire de mărturisire, este un lanț. Este o scară a jertfei românești. Mai am să aminte de ce spunea Eminescu, dragă panule, ce istorie teribilă are neamul acesta. Un șir neîntrerupt de martiri, martiri, martiri. Pe asta găsiți. De la Brâncoveanu până la cei care mai sunt și astăzi, se termină cu Marcel Petrișor, este o scară a mărturisirii. De la acel lovește, vreau să mor creștin, a bietului Matei Brâncoveanu, până la testamentul lui Mircea Vulcănescu, să nu ne răzvânați, și apoi testamentul lui George Manu, acest luceafăr al martirajului românesc, care a spus să le spuneți că n-am făcut niciun compromis. Între, știți că domnul George Manu, savant extraordinar, descoperise o formulă de morse pe ață. Am să aminte carte. Nu mai era cu bătăi. Făceau pe ață. Așa a descoperit el, cu noduri. Între morsele acela pe ață, care se transmitau lucruri, care se însfințeau, și nodurile acestea pe ața cărții, nu e nicio deosebire. Este doar o chestie de timp. Și atunci, cazna aceasta legitimă a vieților critici literari de a recupera, rămâne într-un drum paralel. Mai vine și impotența istoricilor. Inhibiția, frica, lașitățile, oportunitatea și teroarea ideologică care i-a amputat și care nu pot să respire un asemenea adevăr. E prea tare aerul. Cine poate să o recupereze? Evident că sunt niște învredicire și domnul Răzvan Codrescu a stabilit bine sistemul de referință că este cel al bisericii. În niciun caz al bisericii oficiale. Și al bisericii cele adevărate care își asumă tacit, continuu și perseverent o asemenea moștenire. Cartea este paradoxală. O puteți citi, în primul rând, că te poți inhiba că o vezi groasă. Nici pomenea. O puteți citi din toate direcțiile. De la sfârșit către început, de la mijloc. Este cutremurătoare. Ea te respiră. Ea te citește și este genul de carte care te verifică. Citind-o, își citește sufletul. Dacă nu vibrezi, înseamnă că ești mort. Este cartea care te citește pe tine. Ca orice, luați viața unui sfânt. Și în clipa în care nu aveți nimic comun cu ceea ce spune Sfântul, înseamnă că tu ai murit. Sfântul te citește când tu citești pe el. Este un raport invers. Știți că definiția aceea, teribilă definiție, dacă vreți percepția extraordinară a Părintelui Stăniloae, ce este neam? Zice așa, copilul, tatăl privește în ochii copilului și vede toate generațiile viitoare. Dar și copilul privește în ochii tatălui și vede tot trecutul. Pe această carte te pune față în față cu neamul. Să-ți privești neamul în ochii. Și mai ales, e vorba de jertfa aceasta a neamului. Vezi dintr-o dată tot. Am spus, este o carte paradoxală. Pentru că fiecare martir are o suferință aparte, atroce. Și de ce această carte, după ce o citești, nu te deznădăjduiești? De ce această carte este un fantastic catalizator? De ce după această carte simți că te înalți, simți că te întărești, simți că ai o dimensiune, cum să zic, puternică, simți că te contaminezi cu ceva extraordinar. Nu este o carte a dezamăgirii. Nu este o carte a plângerii. Nu este o carte, cum să spun, a depresiei. Se vorbește despre suferință, dar este vorba de suferința asumată. Îmi aduc aminte, deschid într-un club, dacă ești drăguț, de o remarcă extraordinară a metropolitului Antonie Blum.
Spunea că atunci când aprinde lumânarea, la privic, la mort, proclamăm înviere. Perfect. Și mai facem ceva. Mărturisim că persoana care a fost a adus în bezna vieții o lumină oarecare. Și ținând lumânarea, spune Antoni Blum, noi sporim lumina. Domnul Răzvan Codrescu îl văd stând cu lumânarea și sporind lumina celor care s-au dus. Se întâmplă, zice Mitropolitul Antonie, un lucru extraordinar. Se sporește, se împărtășește lumina celor care s-au dus și atunci se arată că ei n-au trăit în zadar. Mai mult, în clipa în care noi le sporim lumina și arătăm că n-au trăit în zadar, noi căpătăm sens în viață. De unde rezultă că viața noastră are un sens, are o misiune. Citind această carte, îți recapeți sensul de a fi român. Claudiu, nu trebuie să-ți fie frică. Nu e vorba de mândrie, e vorba de demnitate. Iar demnitatea face parte din apanajul Sfințenii Creștine. Mândria? Da, e filautia, care spune, Doamne, să nu te mândrești, un mare păcat. Dar este o filautie care este, permisă de către Sfinți și care se spune așa, nu să te iubești pe tine, să iubești chipul lui Dumnezeu din tine. Toți acești mărturisitori, toți acești oameni au iubit chipul lui Hristos din ei. Ei nu au murit. Au murit pentru faptul că au mărturisit sau s-au poziționat fiecare cum a putut față de Dumnezeu. O să vedeți, în cartea aceasta este o împletire de fapt. Este o asumare. Să știți că nu căutarea adevărului este cel mai important lucru, ci asumarea și al treia lucru este mărturisirea lui. Mărturisirea face parte din actul de curaj. Hermann von Kaiserling spunea că primul lucru, prima manifestare a Spiritului, nu-i cultura, este curajul. Iar curajul necesită actul de risc. Cartea aceasta are un curaj, dar are un curaj de genul acesta intempestiv. Un curaj fiziologic al unui om care are demnitate. Domnul Răzvan Codrescu are demnitatea mărturisirii și face curajul ca normalitate. Nu e nimic ascris în front. Detectează, diagnostichează fantastic de bine de pe poziția unui curățenii morale al sufletului. Toți vectorii de infecție care pot să intre în România și în spiritul românesc. Dar pentru asta trebuie să ai curaj. Știți că asumarea adevărului este un efort fantastic. Și Copernic, când a descoperit că Pământul nu este în centrul Universului, l-a descoperit, dar nu a avut curaj. Pe patul morții a zis public. Cum n-ai avea pe câteva minute să moare. E o sămânță. E o sămânță care cade pe un teren total nefericit. România de astăzi este devastată, sufletește. Eu am lăsat cartea, așa, din trupură întâmplare, unui tânăr de 24 de ani, care a stat la mine și a zis, până mă întorc, dacă nu e ce faci, uite, am o carte așa mai groasă, zic, dar să nu te sperii. Citește-o cum vrei. Și după vreo 2-3 zile când m-am dus, am văzut că schimba semnul de carte. Și zic, cum e? Domnul Dan, aș vrea să spun, dar n-am cuvânt. Adică, nu pot să zic că e interesantă. Și s-a căznit săracul și a zis, este cea mai teribilă istorie a celor mai mari oameni din ultima sută de ani. Atât a putut să articuleze. Dar i-a intrat în suflet. Acum, vedeți dumneavoastră, ultima teorie în medicină nu mai este cea despre virus și despre microb, a terenului. Domnul profesor Iftimovici, care a scris o minunată istorie a medicinei, o să vedeți că această ultimă teorie în medicină e foarte veche. Victor Babeș, în 1895, în discursul inaugural al Academiei, despre proprietățile de transmitere a sângelui imunizat prin sângelui imunizat, vorbea următorul lucru. Microbul holerii pe un teren avertizat și cu măsuri de igienă nu poate să facă mare lucru. Dar pe un teren, rețineți cuvântul, cu rele reguli de igienă și neavertizat, face ravagii.
În România se lucrează asupra terenului, asupra terenului sufletesc. Cartea luptă ca pastor împotriva unui microb invizibil. Știți cum a făcut pastor? Era Napoleon al III-lea și a zis, majestate, și a tras perdeaua. Uitați ce neucire. Și au apărut în rază la lumină niște chestii care nu se vedeau. Sunt microbi. Luptă împotriva uitării. Uitarea este nume, este nici măcar microb, este virus. Împotriva uitării. Uitați că, adică gândiți-vă că în România de astăzi se fac exerciții de uitare. Se predă uitarea în școli. Se cultivă amnezia. Reflexul de asumare este aproape nul. Terenul pe care îl găsește această carte este nefericit. Și totuși, la ce bun artist după vreme de secetă, ca să aducă aminte că există ploaia. Există pe semnul paradox, există o pronie cerească. Vorba lui Brâncuș, nu există energie morală risipită în zadar. Ea se va așeza într-o Românie care își caută identitatea. Această suită de jerfe recrează genomul identitar al țării. Genomul identitar. Ce ați văzut dumneavoastră la televizor, ceea ce s-a întâmplat acum în Franța, poporul ăsta amărât român, dacă îl compar cu ce s-a întâmplat acolo, vă dați seama că încă avem un popor sănătos, care își păstrează credința, care mai are câtuși de cât respect față de memorie, care, vorba părintului Stăniloae, credința ta îmi întărește mie credința mea. Dacă ați auzit vreodată de cuvântul acesta, palimpsest, este o bucată de piele pe care se scrie. Trebuie să se șterge, se scrie. Și sunt 10 de scrie. Cartea este un palimpsest al jertfei. Jertfă peste jertfă, peste jertfă, peste jertfă, peste jertfă. Este o carte deschisă. Este o carte care nu va muri niciodată. Îmi aduc aminte că una dintre explicațiile pe care le-am dat celor care discutau despre Brâncuș, despre coloana infinitului, de fapt este coloana jertfii fără de sfârșit, era că profilele acelea de la coloană sunt romburile, sunt profile de Coșciuc. Coșciuc peste Coșciuc peste Coșciuc și nu deschis. Jertfă permanent deschisă. Fără să vrea, cartea ne avertizează că va veni moment de jertfă. Ea nu rămâne. Domnul Răzvan Codrescu a articulat puțin din dimensiunea tragică a mărturisitorului. Profeții erau mărturisitori. Mărturisitorul suportă consecințele mărturisirii. Unul dintre cei mai mari profesori de drept internațional, Rudolf von Erich, spunea așa: durerea pe care o simte cel care îi se ia dreptul și energia de a protesta arată sănătatea morală a poporului. Păi, cartea e plină de durere. Toți au protestat și au avut energia de a lupta. Durerea pe care o simte cel care îi se ia dreptul și energia de a protesta înseamnă sănătate morală. Aici este sănătatea morală pe care am avut-o. Înainte să fim schilodiți. Aici, Claudiu a spus foarte bine, este o carte de însănătoșire. Nu te poți juca cu termenii aceștia. Alexandru Mironescu, am spus poate într-o emisiune la Realitatea TV, pătimitor al aiudului, chimist, care a terminat Sorbona cu magna cum laude, cred că acum vreo 10 ani de aiud, a scris așa: păcatul se poate transmite la fel de firesc ca viața, dar se poate transmite și sănătatea. Există un vector de sănătate. Sănătatea se poate transmite de la om la om. Solzhenitsyn nu credea în lucrul acesta. Bietul de el avea, cum să spun, pe semne acel impact pe care îl avea această carte. Dacă eu mă duc mâine în Parlamentul României și le spun așa: vă rog, citiți-o pentru lămurirea dumneavoastră și pentru responsabilizarea dumneavoastră. N-are niciun impact. Și atunci Solzhenitsyn, săracul, doar ce s-a lovit ca o conștiință extraordinară, cu asemenea limite, cu asemenea mutanții, a spus: nu te pot face bine pe tine cu sănătatea mea.
Ei, Alexandru Mironescu zice, te pot face bine. Știți că unul din activiștii de partid, fluiera și-l chema, la Chietla, a intrat acolo, l-a băgat comuniștii pe la partid. L-a băgat în închisoare cu ceilalți, cu țăranii care mărturiseau. Și pe câțiva de închisoare, l-au găsit în genunchi, în fața crucii. Așa zice, domnule, dar nici comunist, am greșit, amarnic. El s-a însănătoșit în închisoare. Cartea aceasta se va lovi de un zid al intelectualității românești, care este oportunistă, fricoasă și irresponsabilă. Se va lovi de un zid al istoricilor care, v-am zis, vor sta în paranteză, bine mersi, când n-au nevoie de așa ceva. Dar își va găsi culoarul în capilarele acestui neam, în anonimatul care încă n-a ieșit la suprafață, în fenomenul karstic. Este o carte care își va găsi locul ei. Știți că din istoria medicinei domnului profesor Ieftimovici am aflat de prima transfuzie care s-a făcut. Jean Denis, pe la 1663, a vrut să facă o transfuzie de la un miel, considerat miel, care sânge, este blând, la un nebun. Să-l facă blând. N-a reușit. Asta e transfuzie, de la miel la nebun. Duceți-o în Parlament, duceți-o la oamenii de astăzi, nu reușești. A făcut o stare febrilă la el. Nu i-a trecut. A rămas nebun. Dar mielul a rămas miel. În schimb, s-a făcut o experiență extraordinară cu sânge forte. Au luat sânge de la un animal care rezista extraordinar și au pus altul. Și ăla s-a putut apăra. Tot în comunicatul lui Victor Babeș o să găsesc lucrul acesta. Acesta e o transfuzie cu sânge forte. Tot ce este aici este sânge forte al neamului, de cea mai bună calitate. De asta trebuia ucis. De asta trebuia grupă sanguină nepătată, cum a zis eu după părintele Iustin Bârlu, a neamului. Este sânge forte. În clipa în care ai făcut această transfuzie, citind-o, devii... E un coeficient de putere sufletească, asta vreau să spun. Devii puternic în sensul adevărat al cuvântului. Se conturează demnitatea ta. Ai o altă dimensiune. Te poți gândi la ceea ce a zis Arsenie Boca. Omul în genunchi în fața lui Dumnezeu este cu mult mai mare în fața lui. M-am gândit, pentru că este vorba de refacerea genomului identitar. Este vorba de refacerea genomului imunitar. De imunitate. Imunitate specifică, generală, naturală. Imunitatea unui organism, vorbește Victor Babeș, constă la un moment dat în temperatura ridicată sau în temperatura scăzută. Dacă îi scazi temperatura, se face o receptivitate morbidă. De ani de zile în România se încearcă, nu s-a încercat, se face bine programat scăderea temperaturii morale acestui popor. Se scade. Prin marginalizarea unor asemenea jertfe colosale, prin relativizarea lor, prin bășcălizare. Ceea ce s-a întâmplat în Franța se numește bășcălizare. Umorul e de tip creștin, spune Părintele Stăniloae. Nu râde de orice și de oricine. Ateul n-are nimic sfânt, râde de orice. Nu suportă consecințe. S-a scăzut temperatura morală a poporului. Uitați-vă la manualele de istorie. Uitați-vă la comentarii. Am văzut eu emisiuni la televizor cu niște băieți ciudați, vorbitori de limba română, dar pe care nu-i consider români, care își duc jos pe bandă scrie așa, istoria poporului român, o minciună. Aia era dată la televizor. Cartea sau genul acesta de discuții nu vor fi date niciodată la televizor. Pentru că ele ar reface sistemul imunitar. Primul atac care se face când vrei să distrugi un organism, e distrugi sistemul imunitar. M-am gândit la un moment dat la o idee, am făcut o asociație, chiar în drum ce veneam, Lucian Blaga vorbea de coexistența stilistică, o idee foarte bună și cum surprindea el ca spirit anumite lucruri. Zicea că atunci când era contrapunctul Bach, exista în filozofie Leibniz cu monadele. Atunci când era Bergson în filozofie, a apărut Rodin, care sculpta lumină umbră. Dar știți că este și o coexistență a maladiilor, a bolilor. Există cancer. Domnul doctor Pavel Chirilor luptă de unul singur. Există cancer. Cancerul devastează totul. Este un cancer trupesc. De la o zi la alta vedem ceea ce se întâmplă. Dar există un cancer sufletesc.
Cancerul nu este o boală de tip clasic, nu e de tip infecțios. Este, face parte din categoria fatală și cumplită a bolilor de tip degenerativ. Tot metabolismul cade. Tot metabolismul cade. Toți avertizorii noștri sunt la pământ. Când am vorbit odată despre conștiința medicală, l-am spus de o experiență pe care a făcut-o doctorul Aliber la Charlui în 1812. Are legătură extraordinară cu cartea și cu demersul domnului Răzvan Codrescu într-o însănătoșire a poporului român. O tumoră de la sânul unei domnișoare a avut o emulsie injectabilă și s-a injectat. Și lui și unor, cum să spun, asistenți care, voluntari care s-au supus. S-au constatat că în prima zi au avut o reacție cumplită, febrilă, cu inflamație teribilă. A doua zi mai puțin, a treia zi mai puțin, a patra zi a desăvârșit. Concluzia a fost fantastică. Cancerul nu intră niciodată într-un corp sănătos. Trebuie distrus în timp. Doctorul Weiss, în 1953, a făcut aceeași experiență la cei în stare terminală. Nu s-a reacționat cu nimic. Erau terminați. Cartea aceasta arată că nu s-a lipit cancerul sufletesc. E o reacție de sănătate a unui om. De sănătate morală, sufletească, creștină. Atât. E un act de igienizare. Ea nici nu mai poate să fie, dar asta nici nu le scapă cu unul ăsta din mână, pentru că nu au cu ce să o analizeze. Este un alt sistem de referință pe care ei nu-l prind. Acest act de refacere a sistemului imunitar românesc este primordial astăzi. De asta zic că această carte reface genomul și identitar și imunitar al meu. Păi citești despre Nichifor Crainic. O să vedeți, eu n-am găsit niciodată lucruri atât de esențiale scrise despre Eminescu. Când domnul Răzvan Codrescu nu polemizează, cartea nu polemizează, în aparență, da așa, la o parte în viteză. Când s-au făcut niște speculații despre moartea lui Mihai Eminescu și spune de ce vă concentrați pe moartea lui Mihai Eminescu în loc să vă concentrați pe eternitatea lui. Adică, este echivalentul care l-a spune eu la BBC, de ce vă concentrați, mă, pe grupa sanguină a lui Iisus Hristos pe care o căutați pe cruce și nu pe eternitatea credinței și învățăturii. Suntem civilizații total diferite. Suntem culturi diferite. Nu avem de-a face cu ei. Pe mine nu mă interesează grupa sanguină lui Hristos. Pe mine nu mă interesează efectul detectivist al morții lui Eminescu, ci eternitatea lui. Și atunci această repoziționare, această atitudine în univers ne creează o dimensiune superioară a înțelegerii vieții. E cartea, cum am mai spus, a unui exilat. De-aia îi se potrivește versul lui Emil Botta, domnul Răzvan Codrescu. Iubirea mă apără, de aceea port fruntea sus în exil printre oameni. Iubirea. Iubirea la apără. Nu sunt lucruri trecute. Dacă ei lucrează asupra sistemului imunitar și vor să ne distrugă, cartea aceasta nu e o carte de istorie. Este o carte de pomenire. Pomenirea este un alt proces. Biserica pomenește. Pomenirea te trăiește. Când scrie despre Radu Gil, când scrie despre Petre Țuțea, de Părintele Stăniloae, te traversează. Nu este o informație documentară despre. E o carte de pomenire. Pomenirea este refacerea sistemului circulator. Atunci este legătura în neam. Această carte face legătura cu neamul. Neamul nu este, nu sunt numai cei care trăiesc. Și n-am zis cu au zis-o cei puternici din perioada interbelică. Suita aia, privirea în spate a celor care nu mai sunt. De asta poezia pe care a spus-o Nichifor Crainic, poezie rugăciune, unde sunt și ce mai sunt, este extraordinară. Este această sete, este această foame a noastră. Cultivarea prezentului acesta total. Să știți că roadele maltratării de astăzi, a mutilării de astăzi, erau de mult sezizate. Eu mă duc aminte și chiar de cei de stânga. Adorno, prin 1960, școala de la Frankfurt spunea triplă regresiune culturală. Vedea germenii multiculturalism. Și ce este multiculturalism? Shakespeare este egal cu Neafane, cu Neliță, care cântă la drâmbă, care... În colonare. Pe urmă este omul fără sine. Nu mai niciun fel de importanță lumea ta interioară. Nu vedeți la televizor, toate țoapele apar și pun biografiile pe acolo, în lumea interioară. Se pun pe internet imediat ce au făcut. Nu mai... Au
prevăzutul în calul. Și a treia este chiprocou acesta. Vulgaritatea, impertinența, obrăznicia ca forță politică. Să găsiți în, nu pot să zic biografiile, în atitudinile lor, dacă găsiți un crâmpel, o secundă de vulgaritate, de obrăznicie, sunt alții. Este altă eră sufletească. Această eră sufletească, paradoxal, ne va face bine. Pentru că în ceea care trăim acum, știți, e un banc extraordinar. Eu îl spun înstora, ca să îi fac să înțeleagă mai bine atitudinea Don Quixote, că mai joc Don Quixote pe la Național, zic, băi, Don Quixote, și asta nu-i banca, în realitate, intra într-un han și spunea, frumoasa vieții mele, dă-mi o carafă cu vin. Și aia răspundea multinațional, corporatist, imbecil. Spunea, eu nu sunt frumoasa dumneavoastră, vieții noastră, eu sunt hangiță. Știți, bancul acela, erau doi în tren, o doamnă, un domn, și doamna privea melancolică pe fereastră și domnul i-a zis, sunteți melancolică? Nu, domnul meu, sunt croitoreasă. Este, da, pe aia sunt. Civilizația cealaltă a lui Caragiale, știți, Caragiale spune, asta e de cultura sufletului. Facem o mică pauză, dar e foarte interesant. Lui Caragiale s-a întâmplat ceva extraordinar. A intrat într-un han și a văzut o hangiță frumoasă și a zis, aveți niște ochi răvășitori. Și a răspuns, nu pot că mă omoară sus. Mă întreb? Aici sunt oameni luminoși, oameni care aveau un har extraordinar, o carieră nemaipomenită, o harismă extraordinară, un demers istoric. Și dintr-o dată sunt puși într-o situație limită și nu cedează. Este un numitor comun extraordinar. Mi-am notat ceva. Domnul doctor Iftimovici mi-a făcut cadou istoria virusologiei, care a scris-o prin 64-65, pe care o citesc, pentru că vreau să fiu mâna dreaptă la domnul doctor Pavel Chilă, să vedem ce e cu cancerul. Și găsesc paradigme. Și găsesc situații uluitoare ale elementarului înghețat. Știți cu ce seama de mers? Și am zis, domnul doctor, știți cu ce seama? Și acum îl pun pe aceeași corabie pe domnul Răzvan Codescu. Această carte intră în România de astăzi și în lumea de astăzi, cam cum a intrat în 1803, pe coasta Berlin, un britanic, un englez, Winterbottom. Și a spus, domnule, există o boală. Care a intrat triburi întregi, dor. De când? De săptămâni, de luni. Descoperise boala somnului. Era așa. Domnule, dormeau până devineau schelete și mureau. Și cădeau. Nu l-a crezut nimeni. Până au descoperit pericolul muștii țețe și ideea de contaminare. Domnul Răzvan Codrescu a descoperit musca țețe. Aia care aduce infecție. A descoperit și contaminarea. Pentru că la fiecare articol, câteodată se simte nevoit, nu să apere, să igienizeze terenul. Să zică, uite care e vectorul de infecție. Uite cum se discută despre Nae Ionescu. Nu cosmetizează omul acesta. Nu idolatrizează, ci așează în dreaptă cuvință acolo unde trebuie pe fiecare. Eu n-am văzut niciodată o recuperare atât de obiectivă. Știți că imediat, cartea seamănă fantastic de mult cu ceea ce au făcut chinezii după instalarea puterii comuniste. Imediat după instalarea puterii comuniste, s-a dat ordin ca toți care au vase mari imperiale, de pe vremea Imperiului, să iasă în fața casei și să le spargă. Cine nu făcea chestia asta era executat. Și mi-a spus, când am fost în China, milioane au ieșit afară și spărgeau vase. Și știți ce au făcut chinezii după? Au luat cioburile, domnule, și au făcut cele mai minunate bijuterii. Asta a făcut domnul Răzvan Codrescu, au luat cioburi. Pentru care s-o spart. Iremediabil s-o spart. Dar esența ciogurilor de are de jad, tot ce era, ăsta este. Este o muncă unică. Eu nu mă refer la mari mărturisitori, pe care am apucat și o să mai cunosc câțiva așa, către sfârșit, în sfințiții. Și la această verigă de gradul 2, eu când eram la teatru și mergeam pe acolo, pe la Rossetti, și vedeam revista Puncte Cardinale, și m-a căzut ochii și am văzut pe ceva care sărea din sistem. Zic, Dumnezeu, se întâmplă ceva și am mai văzut scrie Răzvan Codrescu. Eu am venit, dar domnul Răzvan Codrescu nu știe, ca să-mi plătesc datorie. Arăta perfect. Era treapta aceea necesară de a recupera memoria pe un alt reper.
Și aș vrea să vă spun următorul lucru. Știți că Mircea Vulcănescu avea o expresie. Când apare o valoare, hai să-i facem cor. Fiți atenți și frumos. Cor valorii, să nu o lăsăm singur. Dumneavoastră, prin prezența dumneavoastră aici sufletească, ați făcut cor valorii. Cel mai frumos fenomen care se poate întâmpla într-o țară care vrea să se refacă. Refaceți țesutul. Așa cum suntem puțini. Că zice, nu te teme, turmă mică, nu spune curaj masă populare. Am să închid cu ceva. Domne, azi noapte, după spectacol, zic, trebuie să, zic, să izola carte. Știți că ăștia sunt dați cu ulei de focă, istoricii. De ce părere aveți despre Aiut? Nu, e o problemă discutare. Și dau din numere așa. Da, acolo au fost niște chestii. Dom'le, zic, domn. Că seamănă cu instalatorul meu, care mi-a tăiat chiuveta. Era bear cook. Și când mi-a dat drumul, mă stropea în ochi, pe pantalon și pe picior. Și am zis, domne, cât vrei? Domne, cât vrei? 100 de mii? Domne, îți dau 200 de mii? 300, măruina, 1 milion? Asta este istoricul contemporan. Domne, ce părere aveți despre martirajul generației între noi? Știți? Un micșoarici otrăvit care caută să iasă, că știi că se scufundă nava. Mâine, dacă se dă drept voie, încep trimiți-le. Acești eroi, martiri care au murit ai neamului românesc, în primul cade vocea în testicule și încep să vorbească tare. Și atunci, azi așa, ca să vă ridic tonusul moral. Eu vă spun, eu pe domnul Răzvan Codrescu îl iubesc sincer, adevărat. Și mi-a venit o idee în cap, că el este atât de izolat între instalatorii ăștia, că ăștia instalați de țin din toate direcțiile, numai unde se curgă apa. Se circumscrie adevărul ăla spus de Istrat Emicescu. Lasă, e cel mai mare avocat din perioada aia. L-au bătut, l-au așa zis, bă, ne-ați expropiat inteligența, dar nu vă puteți împroprietări cu ea. Vă mulțumesc!